Astăzi a avut loc examenul de definitivat pentru disciplina Informatică și Tehnologia Informației. În continuare, o să ne ocupăm de rezolvarea subiectelor de informatică care a fost dată la definitivatul din acest an. Deci, să vedem aceste subiecte. Subiectul 1 roman. Deci suntem la subiectele din 2026, sesiunea din iulie, mai precis 14 iulie. Și acum să vedem subiectul 1 roman, 1 arab, un subiect în care trebuie să prezentăm câteva noțiuni teoretice și să dăm un exemplu de problemă care folosește noțiunea aceasta de aici, de drum sau de circuit. Deci, noi trebuie să prezentăm noțiunea de drum elementar, drum simplu, circuit elementar într-un graf orientat. Mai întâi să începem cu definiția grafului orientat. Deci, G egal X, U se numește graf orientat dacă X este o mulțime nevidă numită mulțimea vârfurilor grafului G, iar U este formată din perechi ordonate cu elemente din X mare. Deci este o mulțime formată din perechi orientate, adică perechi de tipul acesta, cu X și Y aparținând lui X mare, X diferit de Y, numite arci. Să dăm și un mic exemplu pe care îl putem folosi în continuare. Să zicem că avem ceva de genul acesta și se observă cum reprezentăm grafic arcele, deci prin segmente orientate dacă e unul singur sau prin arce de cerc cu sensul precizat pentru arcul respectiv. Să zicem că avem acest graf. Hai să mai ducem aici încă un not. 5. Acesta este un graf orientat în care X este formată din vârfurile 1, 2, 3, 4, 5, iar perechile sunt date de arcele sunt date de perechile următoare: 1, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 5, apoi 3, 4, 4, 1. Ia să vedem, sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6. Exact câte sunt și desenate. Și acum să vedem și definițiile care ni se cer aici. Prima definiție se numește drum. În graful orientat G egal X, U, o succesiune de noduri notată cu D egal cu X1, X2, puncte, XK, cu proprietatea că X1, X2, X2, X3,
și așa mai departe, xk minus 1 xk sunt arce. Să dăm două exemple pentru graful pe care l-am dat anterior. Exemplul 1. Pentru graful acesta, pentru graful nota de mine cu steluță, avem D1, D de la drum, să zicem că luăm acest drum până aici, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. T2, un alt drum, să zicem că este următorul. Să mergem așa și încă o dată prin 2 ăsta de aici. Deci 1, 2, 3, 4, 1, 2. Este verificată condiția din definiție, deci ambele sunt drumuri. Mai departe, drum simplu. Să vedem ce înseamnă drum simplu. Definiția 2. Un drum se numește simplu dacă arcele sale sunt distincte. Pentru exemplu pe care l-am dat anterior, D1 este drum simplu, dar D2 nu este. Este drum, dar nu este drum simplu, pentru că se repetă arcul. Ia să vedem care. 1, 2. Noi uităm aici. 1, 2 se repetă de 2 ori. Mergem mai departe la noțiunea de drum elementar. Ne-a rămas aici. Definiția 3. Un drum cu nodurile distincte se numește drum elementar. Să dăm un exemplu. Pe același graf, pentru graful steluță, să dăm un drum elementar. 1, 2, deci mergem așa. 3 și ne oprim în 5. 1, 2, 3, 5. Ăsta este drum elementar. Dacă din 3 ne întoarcem în 2, adică avem 1, 2, 3, 2. Trei, 2, ăsta este drum, dar nu este elementar. Nu este drum elementar. Să trecem la noțiunea de circuit, definiția 4. Se numește circuit un drum simplu în care primul și ultimul nod coincid. Deci e important ca să avem acele distincte, pentru că altfel în circuit am merge de o infinitate de ori prin arcele respective. Să dăm și un exemplu.
exemplu 4, aici, să ne uităm. Hai să desenăm alt graf de data aceasta. Să luăm așa. Și încă o buclă aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6. C1 este format din, hai să luăm 3, 6, 3. 3, 6, 3. Altul C2 este 3, 6, mergem din 3 în 6, apoi în 2, iar în 6, iar în 3. 2, 6, 3. Și să luăm și unul mai mare, cam pe aici, 1, 4, 6, 2, 5, 1. Astea sunt circuite. Mai departe să vedem și noțiunea de circuit elementar. Definiția 5 se numește circuit elementar. Un circuit cu nodurile distincte. Mai puțin primul și ultimul nod care coincid. Și ultimul nod. Să luăm exemplele anterioare. Ăsta este elementar și ultimul. Aici se observă că se repetă nodul 6. Deci C1, C3, circuite elementare. Și acum să vedem și un exemplu de utilizare a unui drum sau circuit într-un graf orientat în rezolvarea unei probleme. Deci să zicem aplicație. Ca aplicație, haideți să verificăm existența unui drum. Deci se dă un graf orientat prin N numărul de noduri, M numărul de arce și după aceea arcele. Aici e J1, IM, J. Deci astea sunt arce, număr arce și număr vârfuri sau noduri. Vârfuri. Bun. În fișierul graph.in se cere să se verifice dacă există drum de la nodul 1 la nodul N. Să dăm un exemplu. Graph.in. Să zicem că avem ceva de tipul acesta. Unu, 2, 3, 4. Deci să vedem dacă există drum de la 1 la 4 și există drumul acesta. Deci fișierul de intrare conține 4, că sunt 4 noduri, 5 arce, arcele sunt 1, 3, 3, 2, 2, 1, 2, 4 și 4, 2. Iar fișierul de ieșire graph.out, să zicem, va conține cuvântul da. Pentru că
există drum de la 1 la n. Soluție. Ca soluție, prima dată, construim matricea de adiacență. Construim matricea de adiacență. A egal cu A de IJ, cu I și J e de la 1 la N. A de IJ este 1 dacă arcul IJ există și 0 altfel. După citirea datelor se construiește această matrică. Apoi transformăm matricea A în matricea drumurilor. Folosind algoritmul Roy-Warshall. Adică A de IJ va fi egal cu 1 dacă există drum de la I la J, nu arc, și 0 altfel. Care este ideea acestui algoritm? Se folosește metoda programării dinamice și pentru orice nod K se consideră toate perechile I și J și dacă există drum de la I la K și drum de la K la J, deci asta înseamnă că A de I K e 1, A de K și J este 1, atunci înseamnă că există drum prin concatenarea celor două drumuri de la I la J. Și la sfârșitul algoritmului, dacă A de 1 și N este egal cu 1, atunci scriem da în fișier. Altfel, A de 1 și N e 0 și trebuie să scriem nu. Astea sunt cele două lucruri. Sigur, n-am pus restricții la date, dar putem să punem aici că N-ul nostru e mai mic sau egal decât 500, este în regulă. Și acum să vedem și programul în limbajul C++. O să avem citirea și afișarea folosind fișiere, deci include fstream using namespace std, apoi deschidem fișierele, if stream fin, fișierul se numește de intrare graph.in, of stream forward graph.out, variabile A de 501, eu o să consider indicii de la 1, nm și cam atât. O funcție de citire a datelor și de construire a matricei de adiacență. Aici am nevoie de 3 variabile IJ pentru perechea de noduri și K ca să-mi repete citirea câte unui arc. Mai întâi să citim din fișier N, câte noduri sunt, câte arce citim și apoi să citim aceste arce conform după K de la 1 la M. Citim din fișier câte un arc IJ și în matricea A de adiacență A de IJ este 1.
Matricea nu e simetrică pentru că dacă există arcul J, nu înseamnă că există și J, deci avem o singură atribuire aici. Asta este funcția pentru matricea de adiacență. Voi Roy Warshall, să zicem RW. Aici avem nevoie de I, de J, de K, cele trei foruri pe care le-am amintit în descrierea de la început. Deci un for după K de la 1 până la N mic, deci luăm fiecare nod, apoi perechi de noduri. I de la 1 la N mic, J de la 1 la N mic. Și acum, dacă A de IK este 1 și A de KJ e 1, atunci A de IJ ia valoarea 1. Deci există drum de la I la J. Am închis funcția, iar în main prima dată apelăm citirea pentru a construi matricea de adiacență, apoi Roy Warshall ca să construim, să transformăm matricea de adiacență în matricea drumurilor și după aceea avem un if aici, dacă A de 1 și N este 1, atunci scriem în fișierul de ieșire da, adică există drum de la 1 la N, else scriem nu. Return la 0. Acesta a fost primul subiect. Doriți o pregătire ritmică în fiecare săptămână pentru examenul de bacalaureat și admitere la informatică, vă recomand să consultați site-ul aldocss.com la secțiunea pregătire online.